Părăsit de mamă la vârsta de 2 ani, crescut de bunică, hoț, renegat de tată, trimis la școală de corecție, fugar, portar la hockey, gropar, spărgător de bănci, al nimănui, erou sau anti-erou, hoțul gentleman, Andri Pop al Budapestei sau banditul whisky sunt doar câteva preocupări sau epitete ce l-au însoțit în viață pe Attila Ambruș. Copilul născut în Lăliceni, județul Harghita, a devenit unul dintre cei mai cunoscuți spărgători de bănci din Europa. Haideți cu mine să-i descoperim povestea. Pe 6 octombrie 1967, în Harghita, Attila Ambruș se năștea într-o familie instabilă. Avea 1 an și jumătate în momentul în care era părăsit de mama sa, așa că până la vârsta de 10 ani a fost crescut de bunică. Cu tatăl său a avut întotdeauna o relație rece. Copilăria sa a fost împărțită între echipa de hockey Miercurea Ciuc și mici jafuri efectuate în localitate. După ce a furat anumite echipamente de sunet, a fost arestat, iar pentru că a refuzat să-și demaște complicii, a fost trimis la un centru de detenție preventivă, adică școala de corecție. Autoritățile au acceptat ca tatăl său să-i plătească ieșirea, însă tatăl său nu l-a mai primit acasă. Adolescența și-a petrecut-o cu un unchi și cu o mătușă. În anul 1988, la vârsta de 22 de ani, fugea din România ascuns sub un tren care ducea către Budapesta. Ajuns în capitala Ungariei, pentru a-și câștiga existența, lucra ca gropar, brutar, plimba câini sau făcea contrabandă cu blănuri. De această ultimă ocupație s-a folosit. În momentul în care spargerile au început și banii apăreau, le spunea apropiaților că aduce blănuri de urși din România și le vinde. Fără prea mulți bani, haine, casă sau identitate, își căuta echipă de hockey, pentru că era un lucru la care credea că se pricepe cât de cât. Era în cele din urmă acceptat în echipa Uipești, dar cu condiția de a se ocupa și de echipamentul echipei. Era persoana care avea grijă ca echipamentul să fie curat tot timpul. Este cunoscut ca unul dintre cei mai slabi portari din istoria hockeyului. Într-un meci încasând 25 de goluri, iar într-o rundă de 5 meciuri, nu mai puțin de 88. Însă acest post de portar avea să-l ajute pe viitor ca un văl, ascunzându-și ocupația de escroc foarte bine. Dar, așa cum povestea, îl ajutase să-și dezvolte extraordinar și privirea periferică. A fost al 3-lea portar al echipei și a acceptat tocmai pentru că făcea și alte treburi în cadrul ei, spăla echipamentul, se ocupa de unele reparații necesare, iar faptul că se integrase foarte bine în colectiv îl convinsese pe antrenor să îl accepte. După 5 ani petrecuți în Ungaria fără certificat de cetățenie și fiind respins de familia fetei pe care o iubea pentru că nu avea nimic de oferit, Attila Ambruș începe să se gândească din ce în ce mai mult la o metodă de a face bani. Bani mulți. Asta pentru că certificatul de cetățenie putea fi procurat doar printr-o șpagă foarte mare. Inspirat de eroul copilăriei, Ronnie Biggs, englezul cunoscut pentru furtul la 53 de milioane de dolari dintr-un tren, care ulterior și-a schimbat identitatea făcând rost de acte false și recurgând la operații estetice, Attila a început să conceapă un plan pentru a scăpa de sărăcie. A băut timp de 3 zile alcool, mai exact vodcă. A lipsit de la antrenamente și a cumpărat un pistol de jucărie, o perucă și pantofi mai mari cu 2 numere. Așa a început cel mai prolific jefuitor din Budapesta aventura. Era anul 1993, iar prima sa victimă a fost un oficiu poștal. A intrat mirosind alcool și strigând, "Îmi pare rău, ăsta e un jaf." Pe femeile din instituție le-a încuiat într-o cameră și a furat tot cash-ul aflat în birouri. Ieșind din poștă cu banii, și-a lăsat pantofii cu 2 numere mai mari în urmă pentru a trimite autoritățile pe o pistă falsă. A reușit să fure bani în valoare de 5.900 de dolari. Cu banii de pe urma acestui furt, a reușit să procure cetățenia maghiară și a cumpărat mașină și și-a scos iubita în oraș.
La știri a auzit declarațiilor celor două angajate de la poștă, care spuneau că infractorul mirosea a whisky, amănunt care i s-a părut foarte poetic, așa că Attila Ambruș a început să prefere whisky-ul ca băutură preferată înainte de a comite un jaf. Înaintea fiecărui jaf, intra într-un bar apropiat țintelor și bea cel puțin un pahar de whisky. Astfel, a devenit cunoscut publicului larg drept banditul whisky. Anul 1993, anul primului jaf, s-a încheiat cu un bilanț satisfăcător pentru Attila, efectuând în total 6 spargeri și colectând $42.000. Era perioada în care Ungaria tocmai renunțase la sistemul comunist considerat corupt, dar lua la cunoștință faptul că nici capitaliștii nu erau cei mai corecți oameni, așa că pentru populație Attila devenise un erou, un Robin Hood modern. În anii următori, jafurile produse de el erau din ce în ce mai răsunătoare, iar viața lui se transforma radical. Își petrecea nopțile în cazinouri și își făcea vacanțele numai în țări exotice. Indonezia, Madagascar sau insulele Canare erau destinațiile sale preferate. Își lua prietenii alături de el în vacanță, cărora în continuare le spunea că se ocupă cu blănuri aduse din România sau că este susținut financiar de femei bogate care îl iubeau. În perioada respectivă, era un lucru normal ca jucătorii de hockey să aibă alte ocupații pe lângă sport pentru a câștiga bani, așa că nimeni nu îl bănuia. În 1994 și 1995 reușea să extragă din bănci peste $50.000. Mitul banditului whisky era în continuă ascensiune. Ba chiar erau scrise spectacole de teatru despre personajul banditul whisky, la care participa și el ca spectator. Autoritățile erau în schimb din ce în ce mai iritate, și asta pentru că el investea în această imagine de hoț rafinat. Începuse să trimită sticle de vin polițiștilor care se ocupau de cazul său, iar femeilor angajate pe care le găsea la locul jafurilor le oferea flori. Era atât de plăcut de public încât o femeie ce fusese victima unora din primele jafuri declara că îi părea rău că atunci nu avea acest obicei de a oferi flori, pentru că și-ar fi dorit și ea, mai ales că acele flori erau dorite de mulți oameni și se vindeau mai departe pe foarte mulți bani. Deși doar la primul jaf a fost însoțit de un pistol de jucărie, ulterior procurându-și unul adevărat, Attila nu a avut nicio victimă, netrăgând niciodată în oameni. Planurile sale erau inspirate din cartea despre idolul său Biggs. Avea un caiet în care nota toate detaliile despre următoarea țintă, cum ar fi distanța de la locație până la primul oficiu de poliție, căuta minim 2 rute pentru a fugi și stătea zile întregi la discuții cu angajații, prefăcându-se că are un interes real, însă tot ce își dorea era să își facă temele cât mai bine. Trecând anii, câștigurile sale creșteau. În anul 1996, furând în urma a 4 jafuri $156.000, imaginea sa se afla încă în plină ascensiune. Chiar și abilitățile sale de a se deghiza se dezvoltau. Pentru că îi plăcea să sfideze autoritățile, la un jaf s-a dus deghizat chiar în șeful departamentului care se ocupa de jafurile din Budapesta. Între timp, pentru că își dorea câștiguri cât mai mari, a cooptat un coleg pentru a jefui împreună. Cu toate că avea mulți bani, nu își cumpăra case sau proprietăți, conștient fiind de faptul că le-ar fi putut pierde imediat în caz că ar fi fost prins. Totuși ducea o viață de noapte foarte activă, însă nedând nimic de bănuit. Încă juca hockey și se prezenta zilnic la antrenamente. Mai târziu, acesta declara pentru We Love Budapest că poliția din oraș a apelat și la vrăjitoare pentru a ghici în globuri de cristal următoarele sale spargeri. Apogeul l-a atins în anul 1997, efectuând 5 jafuri în decursul anului, în valoare de $248.000. În același an, pe data de 10 martie, a reușit chiar 2 jafuri. Pentru același ziar, Attila a declarat că activitatea de a sparge bănci, oficii poștale sau agenții de turism devenise un drog,
adora adrenalina pe care o simțea în momentele respective. Iar populația continua să fie de partea lui. Oamenii se simțeau răzbunați. Declarau că el nu fură de la stat, implicit de la ei, ci de la băncile străine care, citez, oricum făceau cumva să dispară banii aceia. În 1998 a efectuat încă 2 jafuri. Poliția însă era din ce în ce mai pregătită. Nu i-a mai fost atât de ușor. Încolțit de oamenii legii, s-a văzut nevoit să tragă cu pistolul amenințător. A fost urmărit chiar și de oamenii de pe stradă care nu-l apreciau. A furat mașina unui trecător și a provocat accidente încercând să scape de polițiștii care îl urmăreau. Totuși a scăpat, fără a fi identificat. Cei 6 ani în care își câștiga traiul din jefuitul instituțiilor publice aveau să se termine în anul 1999. A comis un jaf la care nu a fost prins sau identificat, însă se apropia sfârșitul acestei activități. Angajații instituțiilor pe care le prăduia începuseră să fie ostili și să nu mai coopereze. Știau și că el nu trăsese nimeni până atunci și că amenințările cu pistolul erau doar amenințări. Al doilea jaf din 1999, încercat împreună cu partenerul său, urma să fie și ultimul. Din ce în ce mai stresat, simțind parcă sfârșitul acestei activități, i-a propus partenerului său un pact. În caz că vor fi prinși, oricare dintre ei trebuia să îndure 3 ore de interogări, indiferent de tratamentul la care urmau să fie supuși. Și asta pentru a-i oferi celuilalt timp să fugă din Ungaria. Dar socotelile de acasă nu se potrivesc cu cele din târg. Fiind urmăriți de poliție în urma jafului, partenerul său a fost prins, iar după ceva timp de interogări nelipsite de violență, autoritățile au realizat că nu răspundea la întrebări pentru a trage de timp, așa că au dat ceasul înainte cu 2 ore, o idee care avea să fie reușită. Păcălit, partenerul său a mărturisit cine era banditul Whisky. În acest timp, banditul Whisky deja fugea către granița cu România, însă nu înainte de a trece pe acasă și a-și lua câinele cu el, o faptă care l-a făcut să piardă timp, iar la graniță deja ajunsese informația despre cine se ascunde sub identitatea banditului Whisky. A fost arestat și acuzat de 8 jafuri. El, sfidător, le-a mărturisit că de fapt au fost 27 în total. Poliția totuși nu putea să-l acuze de 27, neavând probe destule. Însă pe lângă acuzațiile de furt, i s-au atribuit și cele de amenințare cu moartea și posesie ilegală de armă. Era 15 ianuarie, iar banditul Whisky era primit în închisoare cu admirație. Ceilalți deținuți îi cereau chiar și autografe. Foarte mulți doreau să-i adopte câinele și primea la adresa penitenciarului 10 de cereri în căsătorie. Autoritățile doreau să-l închidă pe viață. Povestea nu avea să se termine aici. În timp ce era închis și judecat, după aproape 6 luni de când fusese prins, Atila încerca evadarea. Ajutându-se de niște cabluri furate din penitenciar, acesta reușea să se cațere și să evadeze din închisoare. Toată Budapesta era survolată de elicoptere și toate străzile erau împânzite de mașini de poliție. Nu a fost prins. A reușit să stea ascuns 3 luni. Ajutat de complici, acesta primea mâncare și băutură ascunzătoare. Popularitatea lui atinsese punctul maxim. Prin Budapesta oamenii purtau tricouri pe care scria "Hai, banditule Whisky". După o săptămână de la evadare, începuse să-și conceapă planul de a deveni la fel ca eroul copilăriei lui, Ronnie Biggs. Voia să realizeze încă o spargere și să fugă în Brazilia, unde urma să-și facă operații estetice și să trăiască acolo. Planul său s-a dovedit a fi un mare eșec. S-a îmbătat prea tare și a reușit să fure numai $730. A reușit însă să scape neprins. A început să plănuiască jaful cu numărul 29. După 3 săptămâni și cu un plan bine pus la punct, acesta reușea să fure $70.000.
Nu a fost prins de poliție, dar din neatenție a scăpat telefonul mobil și l-a uitat în locație. În felul acesta, autoritățile au reușit să afle unde era ascunzătoarea lui. Ultimele cuvinte le-au avut autoritățile. Ministrul Afacerilor de Interne declara presei: tot ceea ce aș ruga mass media și presa este să întrebe oamenii care au fost victimele acestor jafuri despre acest lucru. Întrebați-i pe cei pe care i-a amenințat cu arma, pe cei care au fost prezenți când a tras cu gloanțe în pereți, trăgând chiar pe lângă urechile lor, pe cei cărora le-a luat banii, a furat peste $540.000. Întrebați-i cât de mult îl consideră un erou. Despre viața lui Attila Ambruș s-au scris cărți și s-au realizat filme. Johnny Depp a cumpărat drepturile scenariului despre viața banditului Whisky, exprimându-și dorința de a juca chiar el în rolul principal, însă filmul n-a fost realizat. Attila Ambruș a fost condamnat la 17 ani de închisoare, dintre care a efectuat doar 12. Între timp, Attila Ambruș a fost eliberat, iar în închisoare a învățat meșteșugul olăritului, pe care îl practică și acum pentru a câștiga bani. Are un magazin deschis în Budapesta. Vă mulțumesc foarte frumos pentru atenție și nu uitați să apăsați butonul de like, de subscribe și chiar și de share. Ne-ar ajuta foarte, foarte mult.